Salut! Cu voi este Nista și bine v-am găsit la un nou episod din cariera noastră. Am costat Rena și să-i dăm drumul. E bine că să nu fac episodul așa de lung, o să dau din când în când și cât un simulate match, mai ales în European Trophy. Mamă, ce mai nervează. O să cred, deci am în continuare pe locul 2. Mai devreme am jucat cu AS Monaco, am făcut 2-1, i-am bătut. Este foarte bine în continuare tot ce se întâmplă la echipă. Să-l fi dat afară pe jucători care nu mai îmi place. Iată, dar după ultimul antrenament cred că o să fie mai bun. Aoleu, mamă, ce nașpa joc acum. Bună, să pun o mică pauză și vom reveni după ce termin meciul. Bun, ne-am întors, am terminat meciul, după cum vedeți. Am mai dat un singur gol cu Lacazette, în rest am ratat. Și este, sute pe primul loc. Paris Saint-Germain se pare că a făcut un egal. Este, boss. Uitați, un egal 0-0 cu Racing Club. Ceea ce e foarte bine. Oh, batem an. Este, boss. Bine, tu. Hai să vedem. Să se întâlnim ori Monkenberg, ori alte echipe. Nu știm încă. Mamă, nu. Scot puțin. La cazul să mai stea așa puțin pe bancă. Ok. Hai, te rog, e ceva. Iată, la nimic. Cred că mi-l bag pe Lacazette. La fitness. Și aici tot pe Lacazette. Aș vrea să-l bag undeva la all around. Perfect. Hai, băi, să jucăm meciul. Voi pune o mică pauză și voi reveni după ce vom termina meciul. Bun, ne-am întors aici. Este minutul 80. Și e 5-0, știu, este un scor mega bun. Dar cum am început, nu mă așteptam să dau 5-0. Dar mine am băgat pe Bailey în atac. Și Găteu. Am dat undeva de la jumătate al doilea gol. Și a fost super magic. Golul acela mi-a plăcut enorm și mie. Cred că o să vă placă și vouă. Va fi plăcut și vouă dacă l-ați fi văzut. A fost mega tare. Și golul al treilea l-am dat din foaifecă undeva cam de la marginea careului. Hai, Martinez. Și să vedem pe ce loc suntem. Suntem pe locul 1. Bine. Și Paris Saint-Germain a bătut cu 5-0. Ok. Gaillard e pe ultimul loc. Mamă, săracii de ei. Club of the Month suntem noi. Mamă, jucăm cu Nice. O să fie destul de greu cu Nice aici.
Că știu că ei joacă perfect acasă și în deplasare. O să mergem să ne mai întâlnăm, să vedem pe cine pe ăsta. Cred că mi-l mai iau. Și pe ăsta ar fi bine. O, da. Este mega super bine. Te-am goalkeeper, dar nu cred că să da frici ăla. La cazet îl vreau mai bun. Și văd că nu reușesc. Te rog, hai cu atacul, hai cu atacul. Mi-e frică să mă uit, dar nu știu. 80, 80! Bine, băieți! Hai, frate, serios! Dar nu pot să cred că nu mi l-a făcut. Hai să mi facem și pe el. Dă-te, bă, că mă... Statistici. După ce jucăm cu Robin și cu Saint-Étienne, jucăm cu Paris Saint-Germain. Doamne Dumnezeule, să ne ajute de rele. Bun, băieți, acesta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Ne vedem și data viitoare la